O să prezint cum reglez șasiul pentru container de 40. Partea din față o las așa. O pot muta în față, în spate. Cum o mut în față, în spate? Trebuie să scot siguranța asta. Deci are o siguranță. Și eu, ca să o scot, ridic de aici. Trag așa. Și o ridic în sus. Când o ridic aici în sus, se ridică acolo. După ce s-a ridicat, trag partea din față. Dacă șasiul e bun, se trage ușor. Iată. Trag în față cât am eu nevoie. Pentru container de 45, iată aici o mut. Siguranța. După cum am spus, mă repet, partea din față o las închisă. Dau înapoi. Bag siguranța la loc. Pentru container de 40 nu este nevoie ca să mișc partea din față. Nu depășesc lungimea totală. Am la mijlocul șasiului un sticker pe care este indicat absolut tot. Cum trebuie să reglăm șasiul corect ca să putem transporta, spre exemplu, container de 20 sau 2 de 20, 1 de 30, 1 de 40. Eu acum vreau să reglez șasiul pentru container de 40, iată așa. Și după cum se vede, partea din față este închisă la 40. Aici este deschisă, unde este cu roșu. Și aici este deschisă. Eu dacă o deschid, între cabină și container se micșorează locul, spațiul. Ca să reglez șasiul pentru container de 40, iată așa cum este indicat aici, partea din față o las închisă, am de reglat doar partea din mijloc și partea din spate. Acum șasiul este reglat pentru container de 20. Iată așa este reglat. De aici de unde se începe gâtul ăsta care vine deasupra la camion, de aici până în capăt. Încape un container de 20. Iată, asta e bucata asta de metal, iată, de aici se începe și merge deasupra la camion. Iată e asta. Bucățica asta. Și de aici până în capăt. Bucata asta, de aici se începe, până în capăt. Container de 20. Șasiul este reglat pentru container de 20. Ca să reglez șasiul pentru container de 40, partea din față o las închisă, reglez din mijloc și din spate. Hai să reglez în mijloc. La mijloc mai am un sticker aici. Iată. Acum este reglat la mijloc. Acest metal, acest pin este setat la 20. Eu trebuie să-l dau jos la 40. Iată aici să-l pun. Scot siguranța asta. O pun aici undeva. Trag pinul și îl dau la 40. Se vede, da? L-am setat la 40. L-am scos de aici, de la 20, și l-am pus la 40. Acum stă ieșit, așa. Acum eu dacă o să merg în față, mișc camionul înainte. Frâna de mână trebuie să fie trasă. Frâna de mână dacă este trasă, roțile din spate sunt blocate, stau blocate. Partea din spate, de la mijloc, stă blocată aici pe loc. Eu mișc doar de la mijloc în față. Merg cu camionul până acest pin intră, se desface. Partea asta ea de aici la jumate merge în față și când o să fie pinul drept în drept cu gaura asta pentru 40, el va sări, se va închide. Are aici un arc care îl trage. Va sări. Hai să reglez. Dau în față.
o reglez. Și după asta în spate. Până sare pinul. Așa. Ore și 30 de minute. Ok. Țara inițială. Ok. 2 ori în jos. Între șoferul 1. Țara inițială. Ok. NL. Olanda. Acum se poate de mers. Și mă uit în oglindă până sare pinul. S-a mărit distanța. Stă prins aici. Asta e problema, iată aici s-a prins. Așa. Așa. La mijloc, acum, șasiul este reglat pentru container de 40. Partea de jos, pinul stă drept în drept cu 40. Iată. Era reglat aici, la 20. Și stătea aici pinul, sus. Drept în drept cu 20. Și la 30 tot așa, doar că 30 stă și pe bucata asta de metal. De 30 containerul. Până aici. Mai lung. Când stă închis de la container de 20 până aici, dar de 30 până în capăt. De sus, de la 20, am mutat pinul jos. Am blocat roțile de la șasiu. Frâna de mână. Și de la gaura asta, dacă roțile sunt blocate, am mers în față până o sărit pinul. Pinul nu a sărit până la urmă, deoarece s-a prins iată aici, se prinde în aparatoarea asta pentru bicicliști. Nu e nicio problemă. Aici am pentru 2 containere. Așa, frâna de mână o scot și reglez în spate. Am aici 2 butoane. Scot siguranța. Trebuie să o prind aici. Până în capăt. Iată aici are un loc unde trebuie să treacă bucățile astea de metal. Iată astea 2. Trebuie să intre aici. Așa. Am prins. Acum stă deschis. Da? Se vede. Stă deschis, cum anume? Are aici un arc. Iată, trec prin spațiul ăsta liber și o întorc într-o parte. Stă deschis. Și reglez, apăs butonul și reglez. Deschid partea din spate. Așa. 40, 40. Perfect. Am deschis partea din spate pentru culoarea 40, oranj, container de 40. Acum pot să o închid. Trebuie să intre aici, trebuie să închid puțin înapoi. Trebuie să închid câțiva milimetri
ca să intri manivela asta, pinul. Gata. Am reglat. Acum șasiul este reglat perfect pentru a transporta pe el container de 40. La mijloc reglat, în spate reglat, frâna de mână la șasiu este scoasă, frâna de mână la șasiu, frâna la șasiu e scoasă și în față, după cum am spus, rămâne așa. Furtunile stau întinse. Se vede cum le-am prins. Una orizontal, am cumpărat la Decathlon. Elastice de astea. Și le-am prins. Fiecare în parte. Furtunile. Și cablul și ăla. Astea două cabluri nu sunt prins. Mai fac un rezumat. Hai să mai fac un rezumat ca să fie pe înțelesul tuturor. Cum reglăm șasiul pentru a transporta pe el container de 20, 2 de 20, de 40, de 45, de 30. Pentru a transporta pe șasiul container de 40, partea din față este închisă. Distanța este egală cu spațiul, iată de aici de la margine până la picioare. Bucata asta metalică, gâtul ăsta metalic care stă prins de cuplă, este egală cu spațiul care îl are sub container. Containerul se îmbracă deasupra aici, deasupra la bucata asta metalică. Lungimea asta de metal este egală cu spațiul care îl are un container de 40. De asta partea din față este închisă. La 45 deschid partea din față până aici, deoarece spațiul sub containerul de 45 este mai mare și are nevoie de mai mult spațiu ca să-l pot prinde în față. Dacă nu, rămâne acolo sub container, rămâne spațiu. La mijlocul șasiului este un sticker care indică cum se poate deregla șasiul pentru a transporta pe el container de 20, de 30, 2 de 20, de 45, partea din față închisă, de 45 partea din față deschisă, de 45 deschisă, eu am reglat așa pentru 40. Partea din față este închisă, după cum am spus, partea din față este închisă. Distanța de acolo de la margine până aici la picioare este egală cu spațiul care îl are containerul de 40. Containerul de 40 se îmbracă deasupra la partea asta metalică și marginea la container de jos, iată aici, drept în drept cu plasticul, cu aripile. După asta, pinul de sus de la 20 l-am mutat la 40. Am tras frâna, am blocat roțile la șasiu și am mers în față. Am mers în față până o sărit pinul la 40. S-a blocat aici, că rămâne. L-am mutat cu mâna. Frâna la șasiu am închis-o, am scos-o, nu mai am nevoie. Și am venit în spate. Am scos siguranța, am blocat, am tras de manivelă, de maneta asta. Și am deschis partea din spate, pe buton. Am reglat la 40 oranj. La 40 oranj. Iată aici am reglat. Am pus pinul, bucata asta metalică, am setat-o înapoi și asta e tot. Am verificat, totul e bine. Spate de intrat în port și spate de luat containerul de 40.